are loc un schimb de daruri între cel care se botează și Dumnezeu. Iar darul pe care Domnul îl face copilului nou botezat este darul înfierii. Poate cuvinte de astăzi înainte, David nu mai este doar fiul părinților săi, este și fiul al lui Dumnezeu după har. Și a intrat în familia cea mare, numită Biserica, din care facem noi toți parte, astfel încât toți cei care am fost prezenți și ne-am rugat pentru David, am împlinit cuvintele pe care Mântuitorul Hristos le-a rostit și pe care le-am ascultat în Evanghelia după Matei citindu-se, mergând, învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Aceasta este modalitatea prin care Domnul Hristos rămâne cu noi până la sfârșitul veacului. Pentru că odată ce se unește cu fiecare dintre noi, atunci noi, fiecare dintre noi în parte, ca și creștini, suntem datori să răspândim prin faptele noastre cele bune mesajul acesta al bunătății, iubirii lui Dumnezeu. Motivele pentru care Domnul Dumnezeu a creat chiar lumea. Așadar, în această zi îl primim în brațele noastre pe David ca pe Fiul al lui Dumnezeu după har și cumva această schimbare care are loc în viața lui schimbă cumva și modul în care părinții îl privesc și se vor raporta la el atunci când îl vor crește și vor căuta să-l învețe tot ceea ce știu ei și ceea ce cred ei s-au învățat până acum că este bine. Vă îndemn așadar permanent să îi acordați acea atenție și grijă pe care însuși Dumnezeu îi le-ar acorda dacă v-ar desemna pentru dumneavoastră să fiți trimișii Lui în lume. Ceea ce și sunteți de altfel. Pentru că părinți devin aceia pe care Dumnezeu îi alege pentru a da naștere unor astfel de copii, pentru a-i crește, a-i iubi și a-i învăța că Dumnezeu e bun, că e frumos și ei să răspândească mai departe această bunătate și acest mesaj de iubire în lume. Astăzi David a primit nu doar taina botezului, ci acolo pe măsuța pe care a fost îmbrăcat, a primit și taina ungerii cu Sfântul și Marele Mir. Ați văzut la mulți la frunte, pentru minte, la ochi, la nas, gură, urechi, piept, spate, mâini și picioare, pentru ca toate simțurile sale, întreaga să ființă, să fie ocrătite prin puterea Duhului Sfânt. Și imediat o să-L împărtășim cu trupul și sângele Mântuitorului Hristos și vă îndemnăm să-L aduceți cât mai des la împărtășit. Până la vârsta de 3 ani ne facem această recomandare, să-L aduceți cât mai des, chiar dacă a mâncat sau nu. Vă felicităm în această zi care l-ați încreștinat pe David, de astăzi înainte și el poate să spună împreună cu dumneavoastră, împreună cu noi toți încreștinat Tatăl nostru, că de astăzi înainte este și Părintele Său cel Ceresc și sperăm ca Domnul să vă lumineze, astfel încât să fiți pentru El acele mâini ale iubirii sale în lume. Să fiți părinți buni așa cum El ne este Părinte bun tuturor. Vă felicităm, să trăiți într-o mulți fericiți ani. Mulți ani trăiască!